fraților, mă auziți? Bine ați venit la acest modpack. Dar nu ne jucăm pe lumea noastră. Noi, în schimb, o să ne jucăm pe hardcore. Exact. Exact. Așa numim lumea. Bun. Deci va fi gaming. Gen dacă mor. Da, mor. Pur și simplu mor. Aoleu, stai că am uitat că filmez. Ce mai faceți? Bun. 0. 0. 0. Apoi 0. 0. Bă, eu văd lumina zilei. Bun. Bun, deci practic noi o să minăm copac. Dacă nu mor, o să fac o serie de survival, de hardcore. Da, sigur o să mor. Deci noi trebuie să facem un scut și să trăim. Aia e tot ce am eu nevoie în viață. Aia e tot ce trebuie să facem, scut și viață. Efectiv. Scut și viață. Scuzați că nu am nimic de zis, că sunt foarte gamer. Acum fac un scut. Nu aici ca shield. Că facem gen un scut de lemn. Bun, așa se face. Bun, avem scut. Acum, stai. Cât făcea un topor, attack damage, 7, și abă o sabie cu, cât e? 4. Bun, deci facem toporul. Combat. Ne băgăm la combat de la puternic. Băi, atât de multă iarbă peste tot. Scuze, am nevoie de tine în viața mea. Cam agresiv, dar... ok. Tu ce te uiți mai așa la mine? Îi bat că am nevoie de... Fuck. Bun, acum uitați ce facem. Unul short. Holy fuck. Doar fucking unul short. Deja am omorât pe toată lumea. Serios. Chiar așa, cu for real. Dă-mi ceva bun. Oh, te văd. Haha. Te rog, de niște leather. Nu. Atunci seta mea de sânge nu se va opri până nu dați leather. Mersi. Stai, oare ce este în acest lucky block? Undită. Perfect. O să avem... E folosită. Că noi gen trebuie să devenim cât de OP putem. Așa, dimineața. Hai să facem și un pickaxe. Că gen am nevoie de un set de unelte noi. Trebuie să prăjesc toate astea. Că gen eu trebuie să trăiesc din câte
știți. Îmi dați piatra asta cu care nu pot... Cu care nu pot să fac absolut nimica. Cel mai tare lucru de pe planetă. Numai piatră de-aia îmi doream eu. Așa, vezi că nu era atât de greu? Bun. Deci 6. Că avem nevoie de cele mai noutăți de unelte. Bun. Topor nou. 9 damage. Perfect. Death. Ok, facem asta și mai mergem după 3 pietriți. Haha! Bă, mersi pentru cobblestone. Asta e strategia de lene. Pur și simplu nu trebuie să minez. Și acolo să ne îmbunătățim shield-ul. Stai. Fuck you. Chiar așa. Bun. Practic o să facem scut nou. Și acum. Bun, acum trebuie să fie complet reparat. Bun, hai să ne ciordim uneltele și să ne cărăm de aici. Poate să găsim un Wizard Tower. Nu prea avem noi șanse de așa minuni în viața noastră. Poate, șansă foarte mică, da. Să găsim unul, mi-aș dori. Hai să pescuim pentru mâncărică. Hai, nu-ți fie frică. Aoleu. Yes, pește. Mai ia somnul. Hai să tăiem un copac și să... Asta e că eu am mânat casa și a pus pe butonul de Windows într-una. Am înțeles. Aoleu, mâncați-și. Ce v-am făcut eu vreodată? Sunt low rău de tot. Bun, fugi. Fugi, bă. Eu doar am venit să iau niște coal. Nimic personal. Eu am venit să-mi trăiesc viața ca un om normal. Și ca voi să vă vedeți de treaba voastră. Sincer să fiu, cred că o să-mi fac un topor nou, dar stai să băgăm niște de-asta. Că ia uite ce mi-au rupt băieții health-ul, holy moly. Hai că mă descurc destul de bine pentru o lume de hardcore. Eu de obicei m-a apucat pandalia dacă era vorba de hardcore. Avem nevoie de lemn.
nu te aud. Am zis să nu te aud. Că gen chiar te bat, for real. For real, acum chiar te bat. E sunt mine, îl văd pe minimap. Bun, deci aveți o peșteră acolo, nu mă bag acolo, să cred că sunt destul de low. Dar în schimb o să mă bag aici ca să fac rost de piatră. Știu că nu e cea mai bună strategie, dar este ceva. Atât de sărac. Eu efectiv o să pun dirt acolo ca să fucking să minez și eu ceva acolo. Să mai pun și eu. Bun, încă de 2 la asta avem nevoie. Și după aia totul chill. Mă bucur că nu e fucking licantiez mobs instalat. Că ar fi un calvar. Stai că așa trebuie să... Nu trebuie să fim pe sărăcie. Uitați, bă. Extend... Ua, ce? O să ne facem o ușă. Nu mă întrebați de ce. O să avem mult nevoie de ea. O fac. Bun. Dai, Ranu, mai repede! Haide, bă, că... Cum ar fi, trebuie să ies de aici. Bun, uitam. De ce am spart crafting table-ul? Că aveam nevoie de el acolo. Decizie bună. Dar ce singură când... îmi dai blindness. Sigur că îmi dai fucking blindness. Hai că suntem pe zile bune. Nu azi. Oh, fuck, mi-a rupt shield-ul. Ha? Spellbook. Dacă nu e pe zile negre shield-ul meu. Dusk. Da, este cam târziu. Ce drept, dar că am trebuit să ne facem o mică cazemată. Să dormim în ea pe dracu. Că suntem atât de săraci. Ăștia vor fi pereții noștri. Ce se întâmplă noaptea pe la 3-a? Nu știți. Voi sunteți niște copilași mici. Noaptea pe la 3 se minează, exact. Dar nici n-am torte de făcut. Hai să facem și noi o lecuță noaptea pe la 3. Hai să facem niște torte să mai punem noaptea pe la 3. Hai da! Coluleț! Va trebui să folosesc resursele într-un mod foarte rațional. Mai col aici. Că de exemplu acum nu folosesc pickaxe-ul, doar dacă dăm de niște... mai mult col. Perfect. Mi s-a părut că era iron. Nu știu ce m-a făcut. Ca iron nu apare la nivelul ăsta. Bun. Mi se pare că am colectat fiecare bucată de col. Acum, cum este pe afară? Ca așa o ușă funcționabilă. E urât. Să facem niște scărițe ca să nu folosesc prea mult hunger.
Bă! Noi folosim scărițe ca să gen să nu consumăm hunger, știți? De-aia folosesc băieții scărițe. Doar până în jos, aici la mină folosesc. Nu prea a fost prea bine plasată. Bun. Ce se întâmplă afară? Chiar așa nu mi-a dropat nimic scheleție. Rost săgeată. Bun. Încă nu e noaptea pe la 3 dacă vă uitați la ceas acolo în colț. A, nici în viața reală. Minăm și noi așa o leacă. Niște stone. Bă, ce prost. Sunt vrea să fac scărițe din stone. A, văd un mob în direcția asta, deci în schimb, în loc să mergem spre oia, o luăm mai... Încolo este o mină. Deci în direcția asta o să o luăm în schimb. Nu se vede mină în direcția asta, deci o să o luăm în continuare. Nu mersi. Nu mersi. Serios, nu mersi. Chiar așa ne-am blocat aici. Știu, trebuia să fac scări din fucking... Sunt handicapat. Să facem scărițe din asta. Că sunt mai sănătoase decât astea de lemn. Astea putem să prăjim lemn cu ele. Știi că de bune sunt astea la prăjit lucruri? Să pui și o torțe prin locațiile astea întunecate. Să vin strigoii dacă nu fac asta. Un loc extra pentru o torță. Mi-a crescut. Eu chiar așa n-am bun Nightly Shield. Holy fuck! Mă pui pe mine... What the fuck? Uite, dacă mă bagi în combat așa, o să am un pic pe spinare. Acum, nu. Bă, dați-mi pic-ul înapoi. Ule. Ha? Ce? Ha? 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 Bun, deci ne-am învățat de minte să nu apăsăm pe butoane random. Plictisisem și eu, era noapte, ok? Alcomad. Bun. 0. Oi, mi s-a dus și health. Bun, e 2, nu a... A? Bun.
Văd un mob că trece pe lângă casa mea. Și fac o supă la mine în casă. Mai avem lei pentru un trapdoor. Fac. A fost o fereastră destul de bună. A gustat la ușa mea. Bebeluș puțit. Mi s-a părut că era un baby zombie, fac. Lăsați-o așa. Las-o așa, las-o așa. Uite-vă la ușa. Stai că-i dau cheese, mă. Îl îmbrânzesc. Îți dau brânză. Îți imaginezi că ți-ți dau cheese acum? Pe moment? Fuck. Ești pe aia. Haha. E prea scund tu așa de... Am auzit pe ea. S-a terminat cu mine. Că e reunirea anuală aici. Ce vorbești, de parcă puteam eu să stau în pace. Early morly, haha. Deci ca să scăpăm de ăștia, ne vom evacua casa. Că noi suntem deștepții care suntem... Uite cum vom evacua casa. Bun, prima oară nu vom face asta. Ca să evacuăm... Bă. Nu. Lăsăm-o tors. Bun. Acum că e early morly, facem o lopețică. Și poate te întrebi, stai cam pâine în ciorac, nu se poate. Ce facem cu această lopețică? Ne îndepărtăm. Chiar dacă ei se apropie de mine, eu o îndepărtez de ei. Bun. Și așa scapi. Bun, locuința aia va fi abandonată. Haha! Am ultra instinct. Și a început și o ploaie, deci înseamnă că nu se despawnează strigoi. E perfect! Nu o să mai cad pentru tricurile tale de această dată. Știu că încă vrei să-mi faci acel lucru. Stai că chiar avea loot bun. Oh, mi s-a... Hold on. Stați, bă. Ce aș putea eu găti cu aceste două? Diamond, carrot, diamond, shield. Am eu atâtea 1, 2, 3, 4. Holy fuck. Diamond nugget. 4 damage. Nu prea atât de OP. Bă, 5 damage și am un topor de... Spuneți-mi că vedeți și voi aia.
Bun. Nu vreau toate tulipile astea. Hai, dați-mi de ce am nevoie. Mersi. Hai să asaltăm acel tower. Bun. Nu vex! Haha! Acum pot luta în siguranță. Smoke bomb. Cam rasist, dar o să iau. Oh! Da, începe să fie... Vacu. Și spark bomb. Shish. Stai. Să-mi pun toate bombele în inventar. Că vreau să le arunc în oameni. Credeam că ești un hipogrif de ăla. Hai, speriat. Hai să găsim niște omuleți de aia să-i batem cu șopârlele mele. Hai să testăm pe vaci, de ce nu? Smoke bomb. Oh, nu! Cât timp sunteți voi afectați? Vă electrocutez. Și cât timp sunteți voi paralizați? Și vă dau one shot după aia. Uite, încă o victimă a incidentului. Băi, în această pădure, sigur, nu pare suspicioasă deloc. Vă imaginează să găsesc un de la de... Alo, ce fac, bă? Crezi că mi-e frică de tine? Ha? Ha? Crezi tu așa ușor? Ah, stai că nu mai... Ce floricele frumoase, vreau să le fac cristale. Perfect, hai să fugim de nebun. Nu știi ceva, o să mă culc în acest copac. Nu știu. Asta va fi casa mea pe hardcore de acum încolo. Da, perfect. Sper că v-a plăcut acest episod. Pa, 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 băieți.